Căluțul curajos și cățelușul vesel. Într-un mic sat, în mijlocul unei păduri fermecate, trăiau un căluț și un cățeluș. Căluțul se numea Curajos, iar cățelușul Vesel. Erau cei mai buni prieteni și petreceau fiecare zi împreună. Într-o dimineață, Curajos și Vesel s-au trezit de vreme și au hotărât să exploreze pădurea. Au pornit la drum, călare pe spatele lui Curajos. Cățelușul Vesel sărea în sus de bucurie, iar Curajos își clătinea coama în vânt. Pe drum au întâlnit o pasăre mică și colorată. Pasărea cânta o melodie veselă și a spus: "Salut, Curajos și Vesel, unde mergeți azi?" Curajos a răspuns cu mândrie: "Explorăm pădurea. Suntem cei mai curajoși prieteni." Pasărea a zâmbit și a spus: "Atunci să aveți o călătorie minunată, dar să nu uitați să fiți gentili cu ceilalți pe care îi întâlniți." Cei doi prieteni au continuat să meargă și au ajuns la râu unde era o apă cristalină. Vesel s-a aruncat în apă și a început să se joace. Curajos a privit râul și a spus: "Vesel, să fim atenți! Râul poate fi adânc." Dar Vesel era prea distrat să-l asculte. A sărit în apă și a început să nuate. Curajos a sărit după el și l-a salvat din râu. După această aventură, Curajos și Vesel au învățat că prietenia și curajul sunt cele mai importante lucruri. Au promis să fie mereu alături unul de celălalt și să se ajute în orice moment. Și așa, Curajos și Vesel au devenit legenda pădurii. Copiii din sat îi ascultau povestea și învățau că prietenia adevărată este mai valoroasă decât orice comoară.